Băi, Paule, dar să-ți mai așa, să fie echilibru. Unul la mijloc, aia e. Bine. Băi, la partea asta, așa. Hai la pot. Hai la pot. Bine. Lasă-mă să faci rog, mă. Hai să faci eu timp. Iiii, bă, hai pe la ta. Bă, da, cum i-am dat lucru cu bani? Bă, da. Firmeați-mi de acolo. Avem. Am impresia că tu se faci în două. Băi, să zici tu poți să lucru repede! Nu poți să faci aia, așa, mai închide-o la aia, să auzi aia, ha? Bă, hai, poate, ce faci? S-a văzut mă cu apă, mă, cum s-a dus? Nu, bai, nu, gata. Bă, este o mare film, mai cred că s-a încercat de dea. Bă, îmi dați-mi insutoane. Bă, buzatul am dracului el ăla.